Gata? Ați terminat de scris? Da? Hai, F11 ați apăsat? Apasă... Alex, nu-i așa? Ai apăsat F11, ia apasă. Să vedem, ai erori? Ce faci? De ce nu funcționează? Ce ai făcut? Nu ai făcut nimic? Ați terminat scăderea? Da? Faceți înmulțirea! Hai, înmulțirea! Cine n-a învățat înmulțirea? Nu, da, voi faceți cu 3. Împărțirea clasa 3-a? Clasa 3-a ați învățat împărțirea? Da? Voi sunteți clasa 3-a, nu-i așa? Aici. Și ați învățat împărțirea, da? Gata? Ați făcut? Ia zi, D20 sau ce vrei să pui? Scrie acolo ce zice Erica. D20 cum face el, dacă el a făcut bine, înseamnă că e bine ce a făcut. 10 coloane și 5 de rânduri, hai! Bine, atunci faceți cu 20 de coloane și 100 de rânduri. Bravo, felicitări! Coloana a 5-a, rândul al... Liniște! Coloana a 5-a. Rândul al 10-lea îl colorați roșu. Coloana a 5-a. Rândul al 10-lea colorați roșu. Vă dați bătuți? E perfect, nu e bine. Coloana a 5-a, da? Asta e coloana a 5-a. La coloana a 5-a te duci la rândul 10. Asta e, aici trebuie să pui. Da? Da? Eu v-am arătat cum numerotați, da? Coloanele sunt pe verticale și rândurile sunt pe orizontale. Nu-i așa, Anastasia? Nu e bine, uite ce am făcut eu. Da? Ne jucăm cu tabele. Cine a terminat, salvează pe stick documentul. Hai! Cine a terminat, da? Salvați-l pe stick. Nu ai stick-ul la tine? Salvează-l în folderul tău atunci. Numele tău, Sara. Atât. Cine? Hai, salvarea! Haide, salvarea pe stick, da? Browse. Așa, și futurașul care zboară random, da? Așa, Sara, ăsta, Anastasia, tu știi? Hai! La animale! Uitați ce frumos e ursul meu, nu ca al vostru.